acum mă întorc unde am de gând să închei. Că asta am și lăsat anume la urmă. Ce a mai spus Mântuitorul când ne-a dăruit nouă și ne-a investit puterea Duhului Sfânt? Ne-a dat următoarea măsură. Auzi ce canon greu ne-a dat. Unii vor crede că e o glumă. Eu vă spun că e cel mai greu canon din toate. Iubiți-vă între voi să cunoască lumea că sunteți ucenicii mei. Oare câtă teologie ne-ar mai trebui și câte predici la amvon să înțelegem când noi suntem plini de ură și dușmănoși, că nu suntem fiii lui Dumnezeu? Mai e nevoie de explicație. Când vezi tu tribunalele că gem de mincinoși, care să mint unii pe alții de o să plătești pe judecători și că e coruptă judecătoria. Nu e coruptă, dragă, judecătoria. Sunt corupți cei ce să judecă, bre. Că ei merg. Eu mă duc prin partea asta și împing lui ăla 10 milioane, zic că ca mine, vine ăla și împinge și zice ca el. Și el nu zice nici ca unul, nici ca altul, zice ca al treilea, ca să mai vii de 7 ori. Să preface că n-a înțeles. Deci asta este, fraților. Păi cum să spui tu că te iubești când dai foc casei părintești? Când îi furi lui frate tu tarlaua, când îi tai copacul, când îi furi gardul, când îi dai în cap, când îi faci act pe ascuns, când duci pe măta în azil și pe tată tu și vinzi averea și spui, dar ce, mie mi-s cuvine, că eu scapul de familie. Și bineînțeles că mai departe toate celelalte, deci asta am dat ca un model. Și atunci unde e iubirea? Să plâng oamenii și spun, vai, bine că am scăpat de regimul comunist. Dragă, pe vremea regimului comunist, te duceai și lăsai sticla la ușa magazinului pentru lapte și te așa de 4 ore, nu ți-o lua nimeni. Știa cel din față, băi, nu-l ochi al lui vecinul de la scara 2. Păi acum dacă lași un ziar, nu-l mai găsești în drum. Da, păi sticlele cu lapte. Deci, vă dați seama cât de mult ne-am imbecilizat în 20 de ani de libertate în țărea sa iurea? Deci de unde ne întâlneam de revelion, 2-3 familii sau la o namastică sau la o sărbătoare și mâncai din ce aveai din 3 jumări și 3 unghi de porc, astăzi când îți pline galantarele și plină lumea de Italia, Portugalia, Franța, Spania, se duc și lucrează sputrăți de dolari, deși să plâng că săraci, așa spun oamenii. Dar astăzi nu-și dau bună ziua, fac porțile cât mai înalte, încuietori de tot felul, sisteme de alarmă de tot felul, câini de tot felul, gratii de tot felul, dar într-adevăr sunt roadele iubirii. Din iubire mi-am pus 3 câini lup în ogradă, din iubire mi-am pus curent la poartă, din iubire mi-am pus gratii la fereastră, din iubire mi-am făcut seif, din iubire mi-am pus bodyguard plătit, din iubire mi-am luat pistol, din iubire mi-am luat permis port armă. Din iubire. E prima lege ortodoxă. Dă-i în capul fratele tău. Vedeți cât de departe și de mincinoși suntem față de adevărul absolut? Vedeți cât de naivi suntem și de înșelați de sarsailă? Dar noi, în mintea noastră, chiar credem că suntem buni. Mie chiar câteodată îmi vine să râd când spovedesc, că spune, părinte, eu să vă spun adevărul. Eu vă spun adevărul. Și mă gândesc, măi, zic, Evanghelia o fi mințind, dar cum am aflat adevărul? Și zâmbesc singur și iau pe următorul și mă gândesc, zic, săracul, cât e de întunecat, zic, cum îl înșală dracul și-și bate joc de el? Deci, nu mătănii, nu post, nu mâncare cu ulei, nu pâine și apă, nu pesmeț. Dragoste, respect, izbăvirea de ură, de dușmănie, de răutate, de ambiție, de înșelătorie. Astea sunt. Nu știe celălalt cum să-i facă rău lui celălalt. De ce are, de ce există, de ce nu moare. Și de ce v-am spus toate lucrurile astea? Ca să înțelegeți că Hristos, când a îndreptat-o pe femeia gârgovă, a făcut un singur lucru. Punându-i mâna pe cap și binecuvântându-i, a dezlegat toate răutățile care veneau din legea veche asupra ei, care erau ca o povară a umbrei celei vechi, și a lăsat-o liberă și sănătoasă în zi de sabat, adică chiar a pus-o să se odihnească din ieșirea din legea veche și a spus, mâine fac liturghie, vino să te împărtășesc. Și i-a dat Sfintele Taine să fie bun, blând, omenos, că așa a spus Hristos. Învățați de la mine că-s blând și smerit cu inima și veți afla o dihnă sufletelor voastre. Deci iată ce simplă este Evanghelia de astăzi. Trebuie să mergeți acasă cu ideea, nu să abandonați postul sau o rugăciune sau o metanie, dar trebuie să mergeți acasă cu ideea că aceste rugăciuni și nevoințe care le facem, scurte, puține, cât putem, 1 o săptămână, 1, 2, 1, 9, cât ar vrea fiecare,
trebuiesc împletite numai cu bunătate, cu omenie și cu dragostea.